Salutare tuturor! În materialul de astăzi facem un rezumat al evenimentelor zilei 1423 a războiului din Ucraina, dar vreau să vă prezint și o previziune despre cum Statele Unite ale Americii pot pierde supremația și își pot pierde întregul imperiu în favoarea nu doar a Chinei, ci și a Europei și Canadei. De ce spun treaba asta? Am văzut că deja Canada a făcut o mutare foarte, foarte strategică printr-o întâlnire la Beijing cu China. Nu vă dau mai multe detalii pentru că o să discutăm și o să vă prezint știrea. Mi se pare absolut incredibil faptul că Statele Unite ale Americii au îndepărtat Canada și au lăsat loc Chinei în relațiile comerciale. Și lucrul acesta, din câte văd eu, se poate întâmpla și în relația dintre Statele Unite ale Americii și Europa, unde Europa, din păcate o spun, s-ar putea îndrepta către China și s-ar putea să-i întoarcă spatele lui Donald Trump și administrației sale, dacă Statele Unite ale Americii decid să invadeze Groenlanda și să încalce din interiorul alianței acel articol 5, adică să atace un stat NATO, un stat aliat, Danemarca, și o Uniune Europeană, pentru că Danemarca nu este de capul ei în cadrul Uniunii Europene, are foarte, foarte mulți aliați. Vom vedea și cum Donald Krasnov, Trump amenință țările care sprijină Danemarca cu tarife, cu taxe, pentru că, așa cum știm, Franța, din păcate Marea Britanie încă n-a trimis, dar Franța, Germania și țările scandinave au trimis atât echipament militar, cât și trupe în Groenlanda pentru a dejuca o eventuală invazie a Statelor Unite ale Americii în Groenlanda. Deci mi se pare ceva de noaptea minții, ceva ridicol, și ceea ce mai trebuie spus este faptul că dacă Donald Trump invadează Groenlanda, nu neapărat mâine, poimâine, ci în toamnă, are o cale liberă pentru declanșarea în Statele Unite ale Americii a legii marțiale și astfel să scape de primaries, să scape de pierderea alegerilor și să nu continue pe un parcurs democratic în Statele Unite ale Americii. Astea sunt deocamdată doar speculații, să sperăm că nu așa se va întâmpla, să sperăm că Statele Unite ale Americii nu vor ataca nici Groenlanda și nu va exista nici război civil în Statele Unite ale Americii din cauza acestor măsuri care mulți dintre influencerii americani și personalitățile americane le spun și le prevăd că Donald Trump și administrația sa fascistă le-ar pregăti. Nu spun eu că Donald Trump este fascist, ci spun oamenii de acolo din jurul lui care văd tot felul de lucruri. Eu doar constat aceste lucruri. Dar să nu ne mai lungim, să trecem la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, care sunt acordul Canadei cu China, semnalează că aceasta este serioasă în privința schimbării de situație față de SUA. Deci le vor întoarce spatele celor din Statele Unite, aceștia vor rămâne singuri în curând dacă vor continua pe aceeași linie agresivă pe care merg acum. Fiul lui Ramzan Kadyrov a fost implicat într-un accident rutier în Grozny și a fost spitalizat în stare gravă. Între timp a ajuns și în Rusia, la Moscova. Înseamnă că este un accident foarte grav. Trump a declarat că controlul Danemarcei asupra Groenlandei este nedrept. Din nou, aceleași mizerii pe care Donald Trump și administrația sa le face. Trump spune că va impune tarife vamale țărilor care se opun ambițiilor sale privind Groenlanda. Potrivit Astra,
O a doua fabrică rusească a fost lovită pe data de 13 ianuarie în Taganrog și vom vedea despre ce e vorba, imagini foarte sugestive despre atacul asupra producătorului de electronice și software pentru drone rusești. De asemenea, Marina ucraineană a publicat imagini de înaltă calitate care confirmă distrugerea mai multor unități de producție la uzina Atlant Aero din Taganrog. Rapoartele din Serpuhov de lângă Moscova ne arată un atac ucrainean cu drone care au lovit niște substații electrice rusești. Iată știrea despre care vă vorbeam. Acordul Canadei cu China semnalează că Canada este foarte serioasă în privința schimbării de situație față de SUA. I'm pleased today to announce that Canada and China have reached a preliminary but landmark trade agreement to remove trade barriers and reduce tariffs. Our relationship has progressed in recent months with China. It is more predictable, and you see results coming from that. I'm pleased today to announce that premierul canadian Kearney spune că relația comercială dintre Canada și China este mai previzibilă decât cea cu SUA. Și mai spune acest premier niște lucruri foarte, foarte grave pentru Statele Unite ale Americii. I-a spus președintelui chinez Xi Jinping că Canada se pregătește pentru o nouă ordine mondială și în care a invitat China să participe la această nouă ordine mondială. Ăsta este un fel de șahmat deja pentru Statele Unite ale Americii. Vă amintiți, la începutul mandatului său, Donald Krasnov Trump tot amenința și tot voia să anexeze Canada, să fie cel de-al parcă 51-lea stat, da? American. Iată unde a dus această retorică și toată politica lui Krasnov de a introduce tarife împotriva partenerilor și unde a dus acele amenințări. Noua abordare a prim-ministrului Mark Carney față de politica externă a Canadei poate fi probabil rezumată într-o singură replică. Luăm lumea așa cum este, nu așa cum ne-o dorim. Exact așa. Acesta a fost răspunsul său când a fost întrebat vineri despre acordul încheiat cu China, în ciuda îngrijorărilor legate de situația drepturilor omului și la aproape un an după ce a numit China cea mai mare amenințare la adresa securității cu care se confruntă Canada. Între timp, cea mai mare amenințare cu care se confruntă atât Europa cât și Canada și întreaga lume liberă este Statele Unite ale Americii. Bravo, Trump! Good job! Așa să-ți pierzi imperiul. Și, Doamne ferește, bat în lemn, să se întâmple și un război civil acolo, pentru că acolo oamenii sunt armați până în dinți și vor fi milioane de victime. Și astea toate vor sta pe spuza voastră, pe capul vostru se vor pune toate acele lucruri. Doamne ferește să se întâmple. Încă o dată spun, pentru că am prieteni și am și oameni, membri din familie acolo. Acordul prevede o relaxare a tarifelor impuse de Canada pentru vehicule electrice chinezești împreună cu SUA în 2024. În schimb, China va reduce tarifele de retorsiune asupra principalelor produse agricole canadiene. Experții au declarat pentru BBC că această mișcare reprezintă o schimbare semnificativă în politica Canadei față de China, o schimbare influențată de către incertitudinea continuă cu care se confruntă relația cu Statele Unite ale Americii, cel mai mare partener comercial al Canadei. Prim-ministru spune în esență că și Canada are putere de acțiune și că nu va sta pur și simplu și va aștepta ca Statele Unite ale Americii să o atace, să o junghe pe la spate sau să facă alte mizerii, a declarat Eric Miller, consilier comercial cu sediul la Washington DC și președinte al Rideau Potomac Strategy Group. Da? Deci asta se întâmplă, oameni buni, când îți umfli prea tare mușchii. Da? Riști să pierzi supremația și întregul imperiu. Iată ce s-a întâmplat. Fiul lui Kadyrov a fost implicat într-un accident rutier în Grozny și a fost spitalizat în stare gravă. Ce avem de menționat în această știre? Faptul că fiul lui
Ramzan Kadyrov. Adam Kadyrov, în vârstă de 18 ani, a fost spitalizat și se află în stare gravă. A fost dus între timp la Moscova, a fost transportat la Moscova. Trump a declarat că controlul Danemarcei asupra Groenlandei este nedrept. Ia auzi, mă, dar de ce e nedrept? Ia uite, sunt casele astea tipic daneze și oamenii ăștia stau acolo, mă rog, au format comunități danezii acolo de acum 500 de ani, da? Indiferent că îi place sau că nu îi place lui Trump, ăsta este un teritoriu al Danemarcei care face parte din Uniunea Europeană. Deci un teritoriu al Uniunii Europene, pe care Uniunea Europeană trebuie să-l apere chiar și făcând alianțe cu China. Pentru a detrona Statele Unite ale Americii, dacă este necesar acest lucru, pentru că Europa are nevoie și ea de aceste resurse minerale și hidrocarburi pe care le are Groenlanda, da? Și nu își poate permite să le dea așa lui Trump și Statele Unite ale Americii doar pentru că ei amenință cu utilizarea forței militare. Statele Unite ale Americii, din păcate, vor să jefuiască lumea. Știm că au jefuit zona Persicului, Golfului Persic, de resurse, vor să jefuiască acum Venezuela și nu le ajunge, vor să jefuiască și Groenlanda, să ne sărăcească pe noi europenii și să fim noi tot timpul dependenți, ba de ruși, ba de ei. Nu, așa ceva nu o să se întâmple. Adjunctul șefului de cabinet al Casei Albe, Stephen Miller, a declarat că afilierea daneză a Groenlandei este nedreaptă, deoarece Copenhaga nu a putut proteja insula. Cum să nu poată să o protejeze? Pentru că este în posesia Danemarcei. Într-un interviu, Miller a declarat că Danemarca eșuase în a proteja Groenlanda și, prin urmare, nu are dreptul să o dețină. Nu pot controla teritoriul Groenlandei conform tuturor normelor juridice care există de 500 de ani. Pentru a controla un teritoriu trebuie să fii capabil să-l aperi, să-l îmbunătățești și să-l populezi, iar Danemarca nu a îndeplinit toate aceste cerințe, a declarat oficialul. Ăstea sunt niște oameni cu retorici naziste, fasciste de-a dreptul. Miller a declarat că Washingtonul consideră nedrept faptul că SUA plătește pentru apărarea Groenlandei în timp ce aceasta se află sub controlul danez. Dacă nu vă convine, get the fuck out of Greenland, cu baza voastră de acolo, că nimeni nu o să vină să atace Groenlanda. Deja sunt trupe europene acolo. Davai la ruși. Aceasta este o înțelegere nedreaptă și cel mai important este nedreaptă față de contribuabilii americani care au subvenționat întreaga apărare a Europei timp de generații, a spus Miller, care iar spune niște minciuni, au subvenționat, e drept, apărarea Europei, dar Europa a plătit și ea cu sânge toate aventurile militare de cotropire ale Statelor Unite ale Americii. Ia că dacă mă fac băieții ăștia să mă și enervez, eu ar putea să spun lucruri mult mai grave despre Statele Unite ale Americii, a cărui fan am fost, nu mai sunt. Oficialul a reiterat faptul că Groenlanda este esențială pentru interesele naționale ale SUA. Să ne reamintim că Miller a afirmat anterior că Statele Unite sunt o superputere și, prin urmare, vor acționa în consecință. Au fost o superputere, o să fie a treia superputere după China și Europa. Europa care împreună cu Canada vor forma un pol de putere împotriva Statelor Unite ale Americii, dacă Statele Unite ale Americii intenționează să facă, așa cum spune aici, prin forță, vor acționa în consecință ca superputere Statele Unite ale Americii. Trump impune tarife vamale țărilor care se opun ambițiilor sale privind Groenlanda. Deci aviz celor din Franța și celor din Germania, bineînțeles zona scandinavă. Președintele Trump a sugerat pe 16 ianuarie că ar putea impune tarife vamale țărilor care nu susțin pretențiile sale asupra Groenlandei. S-ar putea să impun taxe vamale unor țări care, dacă nu sunt de acord ca Statele Unite ale Americii să preia Groenlanda, pentru că avem nevoie de Groenlanda pentru securitatea națională. Nu, aveți nevoie ca să jefuiți Groenlanda de resurse, de-aia aveți nevoie.
Așa că s-ar putea să facă asta, a declarat Trump la Casa Albă, menționând amenințările sale anterioare cu privire la taxele vamale asupra produselor farmaceutice europene. De la revenirea în funcție, Trump tot a mâncat rahatul ăsta și a revendicat în repetate rânduri Groenlanda, insula semi-autonomă a Danemarcei, care joacă un rol strategic în accesul la regiunea arctică. Trump a folosit adesea tarifele vamale ca instrument de coerciție geopolitică. O să și le poată băga undeva în fund toate aceste taxe și tarife, pentru că nu o să mai facă nimeni afaceri cu Statele Unite ale Americii. Noi, foarte bine și frumos, Europa cu Canada, Japonia, Coreea de Sud și celelalte țări din lumea liberă, putem să ne descurcăm și fără Statele Unite ale Americii. Statele Unite ale Americii, fără noi, nu o să se descurce, o să ia în freză de la chinezi. Și asta o să primească. Avem imagini, iată, de la fabrica de proiectare, da? A doua întreprindere afectată în timpul atacului masiv asupra orașului Taganrog din Rusia, din 13 ianuarie, Astra, relatând acest lucru pe Telegram, faptul că a doua fabrică a fost lovită, a doua fabrică de electronice și software rusești pentru drone a fost lovită de către forțele ucrainene. La prima întreprindere Atlant Aero, un atac cu rachete a distrus atelierul principal și mai multe ateliere auxiliare. Dar hai să vedem despre ce este vorba în propoziție. Marina Ucrainei a publicat imagini, dăm și drumul între timp, de înaltă calitate, care confirmă distrugerea mai multor unități de producție de la uzina Atlant Aero din Taganrog. Fabrica producea drone de recunoaștere și atac Molina și piese pentru dronele Orion utilizate de către forțele rusești. Se pare că atacul a fost efectuat cu rachete și drone ucrainene, cu rachete Neptune. Și vreau să vă mai prezint ceva foarte interesant. Analizele suplimentare realizate de către Dnipro Sint confirmă un atac ucrainean asupra fabricii Atlant Aero din Taganrog pe 13 ianuarie. Imaginile din satelit arată lovitura asupra halei principale de producție și a clădirilor auxiliare. Fabrica produce drone de tip Molina și alte drone de atac. Da? Foarte, foarte interesant. De asemenea, rapoartele din Serpuhov, de lângă Moscova, indică explozii și un incendiu izbucnit peste noapte la o substație electrică rusească. Înainte de atacuri a fost raportată activitatea dronelor ucrainene în regiune. Da? Sunt și comentate aceste atacuri de către locuitorii ruși. Da? Se vede cum explodează. Asta pățești când ataci și aduci moarte și crime în Ucraina. Trecem la ziua 1424 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1130 de militari, 3 tancuri, 6 vehicule blindate de luptă, 31 de piese de artilerie, un lansator de rachete și un mijloc de apărare antiaeriană. De asemenea, ucrainenii au reușit să doboare 721 de drone rusești. Să vedem ce ne prezintă cei de la Deep State. Sunt niște hărți actualizate până pe data de 16, deci sunt cu hărțile la zi și vom vedea din perioada 14-16, pentru că ultima zi ieri nu v-am prezentat hărțile. Începem cu regiunea Herson. Observăm că n-au existat modificări ale fronturilor în această regiune. Și acum ne îndreptăm atenția către regiunea Zaporojie. În Zaporojie, așa cum se poate observa, rușii au reușit să pătrundă în Huliaiopole. Da? Vedem că din data de 14 în 15, 16, rușii au reușit să ocupe o suprafață destul de mare în această regiune, acest oraș, Huliaiopole, și periferiile acestuia, vorbim despre aproximativ 6-7 km pătrați. Mergem mai la nord către regiunea
Pokrovsk, Mârnograd, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile. Nu. În schimb, în Dobropilea, observăm aici este punga Dobropilea, observăm că rușii de asemenea au reușit un avans nu mare, dar un avans de aproximativ 2 km pătrați. Ceasoviar, frontul este stabil. Lăman, din ce am văzut, doar la sud de Lăman s-a mărit puțin zona gri. În zona Kupianskului n-au existat modificări ale fronturilor așa cum vedem în ultimele 2 zile. Iar mai la nord, în Kharkiv, da, și în regiunea Sumă, din câte văd, fronturile sunt stabile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 16 ianuarie, în viziunea analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele știri, cu principalele informații. Bloggerii militari ruși continuă să respingă vehement realitatea alternativă a câmpului de luptă pe care președintele rus Vladimir Putin și comandanții militari ruși de rang înalt încearcă să o creeze, adică să mintă în legătură cu mai multe cuceriri, inclusiv despre ocuparea orașului Kupiansk și iminenta ocupare a orașului Kupiansk, Vaslujoi, la sud de Kupiansk. Vedem această hartă că pe data de 16 cei de la Institutul pentru Studiul Războiului ne prezintă efectiv harta Kupianskului, în care cea mai mare parte din Kupiansk este controlată de către forțele armate ale Ucrainei. Am și văzut săptămâna aceasta, la începutul săptămânii, că ucrainenii au reușit să ridice steagul pe clădirea primăriei din Kupiansk. Comandamentul militar rus a demonstrat un model clar de prezentare publică a informațiilor false despre câmpul de luptă ca parte a unui efort mai amplu de război informațional, de război cognitiv, care își propune să influențeze procesul decizional al SUA cu privire la negocierile de pace în curs. Scăderea veniturilor din petrol și gaze rusești și epuizarea continuă a rezervelor sale lichide de către Rusia vor complica probabil eforturile Kremlinului de a finanța în continuare un război prelungit în Ucraina și eu zic că asta le va aduce rușilor și falimentul economic. Investițiile insuficiente în infrastructura din extremul Orient al Rusiei afectează probabil acordurile economice ale Rusiei cu Republica Populară Chineză, iată, din cauza banilor. Forțele ucrainene contracarează recentele adaptări ale dronelor de atac Shahed rusești, care au permis forțelor ruse să vizeze aeronave ucrainene, subliniind ciclul tehnologic scurt de ofensivă-apărare din război. Rapoartele din mass media rusă sugerează că un accident de mașină l-a rănit grav pe Adam Kadyrov, fiul cel mare al liderului cecen Ramzan Kadyrov, și posibilul succesor al acestuia, iar Institutul pentru Studiul Războiului nu poate verifica independent aceste rapoarte. Vom vedea ce se întâmplă. Partenerii europeni ai Ucrainei au anunțat un nou ajutor pentru a sprijini armata și rețeaua energetică ucraineană. Forțele rusești au avansat recent în apropiere de Slaviansk, Pokrovsk și Huliaiopole, iar la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 16 ianuarie cu axa nordică, regiunea Sumă, regiunea Belgorod și în apropierea orașului Kharkiv, regiunea Kharkiv, Donetsk, centura de fortărețe ucrainene la data de 16 ianuarie, vedem în această imagine, rezistând în continuare, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, în apropierea orașului Kostiantinivka, Pokrovsk și Mârnograd, vedem foarte mult mărită zona gri în această regiune, și axa sudică, estul Zaporojie, Orihiv, orașul Zaporojie și Herson.
Și cu acest ultim detaliu vreau să închei materialul nostru de astăzi, dar nu înainte de a vă îndemna, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!